Bună, dragilor, și bine v-am regăsit la o nouă citire. Nu uitați să vă abonați, să apăsați clopoțelul dacă vreți să fiți la curent cu citirile care apar pe acest canal. Și de asemenea să împărtășiți cu persoanele dragi vouă, că poate găsesc și ele mesaje aici importante pentru viața lor. Vom încerca să vedem ce urmează în viitorul vostru, ce vi se pregătește, ce urmează. Întâi să vedem situația în care sunteți și apoi să vedem ce vă rezervă viitorul, ce urmează în viața voastră. Apare o persoană nouă, rezolvați ceva la locul de muncă, vă găsiți un loc de muncă. Hai să vedem, dragilor. Momentan văd că sunteți într-o căutare, căutați ceva. Poate e o perioadă în care sunteți mai singuri, v-ați mai izolat de ceilalți, nu prea vreți să comunicați și, de asemenea, dacă e vorba de o relație, asta pentru cei care sunteți într-o relație, văd că lucrurile sunt destul de reci sau sunt destul de ciudate, nu știu, momentan văd că sunteți triști, vă uitați spre trecut, vă uitați spre ce a fost, posibil să fiți destul de dezamăgiți de ceva anume. Poate aveți de-a face cu o persoană care este mai pusnică din fire, o persoană care este mai depresivă și văd aici că totuși a venit o șansă, a venit o ofertă în viața voastră. Sau această persoană a făcut un gest, fizic vorbind, prin care voi ați conștientizat anumite lucruri. Alții, posibil chiar să fi lăsat în spate ceva și acum să vă concentrați pe un nou început, mult mai stabil, mult mai frumos. Poate ați început un proiect și momentan nu vedeți rezultatele sau cineva v-a propus ceva, dar momentan este în creștere. Unii posibil să aveți de-a face cu o persoană foarte autoritară, posibil să fi cunoscut deja acest bărbat dacă sunteți femeie, în schimb momentan nu prea vă place sau momentan nu prea dați semne că ați putea să rezonați cu el, pentru că este o persoană foarte rigidă din ce văd eu aici. De asemenea, mai văd o noutate care poate să apară la locul de muncă. Unii posibil ca în urma acestei situații să vă fi dat seama ce anume vă doriți, ce fel de bărbat vă vreți alături, ce fel de loc de muncă vreți, cum anume vreți să fiți respectați. Văd că aveți de-a face cu o persoană foarte autoritară unii dintre voi sau ați avut în trecut și momentan nu văd o situație foarte bună, foarte pozitivă. Mai vreau o carte. Poate aveți de-a face cu cineva care tot vrea aici să-și demonstreze puterea în fața celorlalte persoane. Dacă e vorba de un bărbat, e cineva care are nevoie de atenție, cineva care, știu eu, poate face sport sau poate e o persoană care îi place foarte mult să fie admirată. Unii posibil să fi început ceva într-un grup de oameni sau într-o echipă sau aveți de lucrat la ceva și nu sunteți voi foarte mulțumiți de ceea ce se petrece. Poate e vorba de o relație mai ascunsă, poate e vorba de tot felul de lucruri care pur și simplu vă pun foarte multe semne de întrebare. Sunt tot felul de situații ascunse. Hai să vedem ce urmează pentru voi, ce se întâmplă în toată această poveste. Apare cineva nou, reluați legătura, apare o noutate pe loc de muncă. Hai să vedem. Wow, dragilor, ia uitați, cineva vine către voi foarte curajos, foarte dornic de aventură, foarte dornic de a se distra, de a spune lucrurilor pe nume. Cavalerul de bâte vine cu o energie foarte bună, de pasiune. Cineva vă propune o aventură, iarăși pentru unii dintre voi, sau posibil să vă găsiți o pasiune unii. Posibil să vă dați seama că dacă investiți entuziasm în acest proiect sau dacă încercați să faceți ceea ce vă place, cu siguranță o să aveți mult mai multă reușită aici. Ia uitați, e vorba de o sărbătoare, de o petrecere undeva unde sunteți voi invitați de către o persoană sau aveți ocazia să cunoașteți o persoană la o petrecere sau într-un loc, nu știu, care ține de zona aceasta a sportului sau la o distracție, cum s-ar spune. Hai să vedem dacă e vorba de o persoană nouă. Acum, pentru cei care vă gândiți la un loc de muncă sau care aveți o problemă
pe zona aceasta financiară, să știți că lucrurile se rezolvă în urma unei decizii care se ia undeva la nivel înalt. E o decizie care are o influență asupra unui grup mai mare de oameni. Hai să vedem, dragilor, ce se mai întâmplă aici. Wow, un rege de monede, doamnelor, doamnelor și domnișoarelor. Regele de monede este un bărbat pe care vă puteți baza, este un bărbat foarte stabil, serios și care stă și foarte bine din punct de vedere financiar. Este o persoană pe care o veți cunoaște și e o persoană care pur și simplu o să se simtă foarte atras de voi. Pentru domni, să știți că e vorba aici de faptul că reușiți, da, să vă revigorați, nu știu, într-o petrecere, într-o întâlnire, într-o revedere. Aici lucrurile încep să devină altfel. Dacă e vorba de un proiect, să știți că pe total neașteptate o să vă aducă chiar o împlinire mare din punct de vedere financiar. Văd aici. Ia să vedem. Wow, și e ceva care ține de o haină de stat. E vorba și de niște planuri pe care cineva și le va face împreună cu voi. Pentru doamne și domnișoare, posibil să aveți de ales între doi bărbați în viitorul apropiat. Unii, dacă vă gândiți să puneți pe picioare o afacere, tot înainte, pentru că lucrurile vor merge extraordinar de bine pentru voi. Hai să vedem mai departe ce se întâmplă. Ia uitați, apare cartea familiei. Unii posibil să primiți o declarație de dragoste sau niște cuvinte frumoase, o surpriză extrem de plăcută din partea cuiva. Iar pentru alții dintre voi, dacă sunteți într-o relație și lucrurile nu prea mai funcționau, în urma unor decizii care se iau la nivel de stat sau la nivel de, nu știu, la nivel de loc de muncă, poate e vorba de un divorț pentru alții, să știți că lucrurile se clarifică extraordinar de mult. Și văd aici o familie fericită, văd aici o energie foarte bună într-o relație. Alții, să știți că reușiți să ajungeți la un ideal de al vostru, ceva ce vă doriți voi foarte mult. Și văd aici un suflet pereche. Deci voi, pur și simplu, wow, un suflet pereche și o victorie. Dragilor, dacă ați fost într-o situație mai puțin plăcută, să știți că în viitor lucrurile se clarifică, lucrurile devin din ce în ce mai frumoase, din ce în ce mai benefice. Aveți parte de o reușită împreună cu această persoană. Aveți parte de o căsătorie pentru unii, de o mutare împreună, știu eu, se încălzește situația. Dar pentru unii dintre voi, eu simt că e vorba de o persoană nouă aici. Și ia uitați ce mulțumiți, ce împliniți sunteți. Pentru doamne și domnișoare, posibil chiar să vă simțiți la un moment dat sufocate de dragostea acestei persoane. Da? Pentru cei care sunteți într-o relație și știți că lucrurile nu mai funcționează și nu se mai poate nimic, să știți că apare o persoană nouă. Dar pentru unii eu văd aici că e vorba de o împăcare, după o suferință destul de mare. Parcă se întâmplă ceva. Ia să vedem ce se întâmplă exact aici, că de aici văd că apare transformarea. Ce o să se întâmple de vă face pe voi să transformă atât de mult lucrurile în viața voastră. Deci foarte rar să apară cărți atât de bune împreună. Și vreau să vedem ce se întâmplă, despre ce e vorba mai exact. Poate e vorba de o înțelegere, de o negociere sau e vorba de un drum pe care îl faceți împreună. Sau pentru alții, așa cum v-am spus, poate să fie vorba de un divorț, de o despărțire. Poate chiar de un copil, dar pentru mulți eu tind să cred că e vorba de o decizie care se ia și care încheie o situație, o etapă. De asta am spus că pentru unii e vorba... Cine știe, poate e vorba de o lege nouă, oricum ar fi, să știți că o să treceți printr-o perioadă destul de tensionată la un moment dat, deci lucrurile încep să se clarifice, devin extrem de frumoase, apoi iarăși este o perioadă tensionată, dar care vine la pachet cu o eliberare. Și apoi lucrurile pur și simplu urcă undeva sus și de acolo nu prea puteți să mai cădeți. Da? Nu prea puteți să mai cădeți. Ia să vedem. Posibil unii să vă apucați, nu știu, dacă vreți copii, iarăși foarte bine și foarte frumos. Văd o posibilă nuntă aici care se poate face, să știți, pentru alții dintre voi. Dar văd și un copil care apare. Dacă discutăm de zona profesională, să știți că lucrurile ajung într-o zonă extrem de frumoasă.
Și au mai căzut aici niște cărți. Ia uitați, e vorba și de niște bani pe care o să îi primiți. Dar și niște discuții sau niște probleme care apar pe zona aceasta financiară pentru alții dintre voi. Ia să vedem de ce este acest 5 de cupe aici. Ok. Pentru că poate, cine știe, dacă discutăm de zona profesională, aici banii pot veni mai greu pentru unii. Pentru alții e vorba de o decizie care se ia, da? Și asupra care e nevoie să mai așteptați, cum s-ar spune. E vorba, deci e cazul să mai așteptați. Poate, cine știe, lucrurile devin extrem de frumoase între voi și această persoană. În schimb, veți avea discuții care țin de bani, discuții care țin de o întârziere din punct de vedere material, din ce văd eu aici. Dar, totuși, văd ceva extrem de frumos, văd un cuplu frumos, un contract pe care reușiți să-l semnați. Pentru cei care vă căutați un loc de muncă, aveți șanse cu siguranță și e ceva care vă și place. Iar pentru o relație, să știți că lucrurile aici merg într-o direcție mult mai pozitivă decât vă așteptați voi. Dar, repet, în cuplurile în care lucrurile chiar nu mai au nicio șansă, să știți că aveți ocazia să cunoașteți o persoană nouă. Iarăși, dacă sunteți doamnă sau domnișoară, văd aici că probabil aveți parte de o persoană foarte rigidă, dar este o persoană care vă dorește, o persoană foarte hotărâtă că vă vrea. Și văd că se întâmplă anumite lucruri, da? Se încheie ceva anume, ies niște secrete la iveală care sunt destul de ciudate, destul de nebunești și poate avea legătură cu o zi sfântă, cu o zi de sărbătoare, o zi importantă și de atunci lucrurile, să știți că se schimbă la 180 de grade între voi. Mai vreau o clarificare pentru acest 2 de cupe. Bun, dragilor, să știți că lucrurile se clarifică, da, chiar cu acte între voi, în final, pentru unii. Chiar se ia o decizie destul de importantă, aș spune eu. Și chiar o să fie o situație pe care va trebui să o priviți diferit. E vorba de un drum, de o schimbare, de o mutare, dar voi o să vă simțiți puțin închistați, o să vă simțiți puțin sacrificați, nu prea o să vă simțiți în largul vostru pentru alții dintre voi. Aveți grijă aici dacă aveți de semnat vreun contract cu statul sau cu vreo femeie așa mai rece, mai detașată. Totuși, dragilor, să știți că această relație este destinată, oricât de multe suișuri și coborâșuri ar fi, dar văd că, repet, după această etapă, lucrurile se schimbă la 180 de grade și mai mult decât atât, văd o relație care o să dureze pe un termen lung și foarte lung. O să faceți istorie împreună, dacă vreți. Orice ar însemna acest lucru pentru voi, e ceva ce vă doriți și ceva care o să vă ducă spre un alt nivel, ceva care o să se schimbe în viața voastră la 180 de grade. Și vă văd cu această persoană mult și bine, chiar stând ani și ani la rând. Și văd romantism în continuare, văd iubire. Deci, dragilor, tot înainte. Iar dacă e vorba de vreun proiect, mai ales de vreo afacere sau ceva, deveniți foarte cunoscuți, reușiți să semnați tot felul de contracte și chiar pot să spun că puteți să atingeți un apogeu, adică un punct foarte înalt la care nici măcar nu vă așteptați. Bun, dragilor, aceasta a fost citirea de această dată. Eu vă mulțumesc frumos pentru vizionare, vă iubesc, vă îmbrățișez cu drag pe toți, să aveți parte de o zi sau o seară binecuvântată și nu uitați să vă abonați, să lăsați un like, un comentariu și să împărtășiți aceste videoclipuri cu persoanele dragi vouă, că poate găsesc și ele aici mesaje importante pentru viața lor.